Republica Moldova ar putea pierde dreptul de a emite poliție de răspundere civilă auto în străinătate. Despre acest lucru a declarat într-un interviu pentru portalul xprim.md președintele Consiliului Birourilor Carte Verde de la Bruxelles, Marius Vichtovski. O decizie finală privind suspendarea țării noastre din acest sistem internațional urmează să fie luată la sfârșitul lunii mai. Potrivit oficialului, una dintre probleme este faptul că emitenții de poliție de răspundere civilă auto din Moldova nu au depus o garanție financiară externă în valoare de 4,25 de milioane de euro în contul unei bănci străine, așa cum prevăd cerințele Consiliului Birourilor Carte Verde de la Bruxelles. O altă cauză ar fi situația pe linia de plutire a Biroului Național al Asiguratorilor de Autovehicule din țara noastră. În cazul în care Moldova va fi eradiată din rețeaua Carte Verde, șoferii moldoveni nu vor mai putea cumpăra aceste polițe de la companiile locale. Astfel, aceștia vor fi obligați la intrare în alte țări să cumpere o asigurare de frontieră, care în mod normal este mai scumpă decât polițele Carte Verde.